emoționat. Era trecut de miezul nopții când cei trei adolescenți au ajuns în blocul din sectorul 2 al capitalei. Niciunul dintre ei nu locuiește acolo. L-ar fi ales special pentru că imobilul este unul dintre cele mai înalte din zonă. În momentul incidentului, fata de 15 ani era împreună cu doi prieteni, doi băieți de aproximativ aceeași vârstă. Unul dintre ei a fost audiat de polițiști și le-a spus anchetatorilor că au venit pentru a vedea orașul de la înălțime și pentru a face câteva fotografii. Audiat în prezența tatălui, el ar fi explicat că la un moment dat fata le-ar fi cerut să-i țină geanta și câteva minute mai târziu băieții au realizat că adolescenții și au intrat în panică. Au sunat la 112 și au coborât când și-au dat seama ce s-a întâmplat. Am văzut poliția când am plecat la piață și salvare. Ce făceau acolo? Mi-am dat seama că e ceva. La 3 noapte am trecut întreagă, n-am stat la oară. Medicii ajunși la fața locului au declarat decesul. Fata a căzuse de la cel puțin 40 de metri. Presupun că anchetatorii presupun că au urcat de pe terasă în întuneric. Este posibil să se fie împiedicat să se nici balustrada înaltă de 80 de centimetri nu a mai putut împiedica. Polițiștii care cercetează cazul au investigat